5, 5 care le-a luat, 2 noi. Era umil cu vosta? Ăsta vine cam din 25-30 de ani, așa, o face pe nebunul. Între 20 și 30 de ani, așa. Păi, în 1948, a luat la capătul plopilor acolo. În 1966, a luat mai încoace, unde-s plopii ăștia. Ce-a luat? Case. În 70-71, a ieșit pe partea aia acolo, pe stradă, și mai în jos. Dar n-a stricat nimic în 70-71. Și în 2005, a luat de aici 5 case. Păi când plouă, sunt tot timpul cu frica în sân. Dacă situația e așa cum e, că nu se fac digurile cum trebuie, ce, am cărat noi o mulțime de pământ aici și de piatră și... Da, ce, când a venit a doua oară, nu ne-a luat de iar din nou, iar... Mă rog, asta este, na. Tot timpul trebuie să fim cu mașina la poartă. Noi ăștia care suntem în margine aici, acum stăm cam cu frica în sus când plouă tare. Normal. Trebuie făcute diguri neapărat, ca să fim și noi mai în siguranță. Să nu mai stăm cu frică, să nu mai... Cum este? Ajunge repede apa la dumneavoastră acasă? Păi foarte repede ajunge, că până aici vine în malul ăsta. Și dacă depinde cum plouă, dacă plouă mai tare, și normal că... A intrat până în jumate, la grădină vine. S-a adunat teareuri, care de la Andreaș, de la Milcovelu, toate astea aici s-a adunat la noi. Urmarea inundațiilor din 2005, orașul Odobești a rămas fără niciun fel de îndiguire sau lucrare de apărare de mal. Mai mult decât atât, albiarul lui Milcov ar trebui recalibrată pe o distanță de 7,5 km. Vreau să vă spun că în orice moment în care ploile de vară ar aduce precipitații însemnate cantitativ, suntem în riscul de a pierde aproximativ 60 de locuințe care ar putea să fie distruse efectiv de inundații și ar trebui strămutate, ar trebui reconstruite și avem până la 150 de gospodării care ar fi afectate de inundații în diverse stadii. Este un lucru pe care noi trebuie să facem în așa fel încât să-l înlăturăm, trebuie să găsim o soluție din acest punct de vedere, cu toate că din 2005 și până acum, în ciuda tuturor eforturilor și a tuturor demersurilor pe care le-am făcut, nu am primit niciun fel de sprijin și mai mult decât atât niciun fel de răspuns. Am trimis studiul de fezabilitate la Direcția Apelor Bacău. A zăcut acolo timp de 3 ani de zile. Ulterior am reușit să facem presiuni și să ajungă acest proiect în Ministerul Mediului, însă din 2009, la fel, în Ministerul Mediului nu se ia niciun fel de atitudine față de acest proiect și față de această problemă a orașului. Vreau să specific în schimb un lucru. Urmarea acestor inundații din 2005, când pe toată Valea Milcovului s-au stricat lucrările de apărare de mal și îndiguirile, orașul Odobești a fost singura localitate de pe cursul râului Milcov care a fost dată deoparte și la care nu s-au făcut niciun fel de lucrări. La toate celelalte localități care aveau primar de o altă culoare politică față de mine, care aveau culoare politică a guvernării, indiferent care a fost ea din 2005 și până la momentul de față, s-au făcut astfel de lucrări. Noi am fost pedepsiți pentru că populația orașului a avut o altă culoare politică decât cea a guvernelor până la acest moment.